Bună ziua, prieteni, și bine v-am găsit la un nou vlog. Un vlog, aici sunt, am dat tocmai ce am dat la iepuri și am dat și la găini porumb. Rațele le-am lăsat pe afară pentru că, după cum vedeți, a venit iarnă înapoi. Uitați aici și rațele. Da, mi-a scris un abonat să arăt toți câinii. Ursul de tejor. El este ursul. Ciobănesc de Asia Centrală. Stai, băi. Băi. Este foarte jucăuș. Dar nu o să las acum afară pentru că el vrea să se joace cu găinile și găinile se sperie de el și aleargă, se fac așa ca proastele, se sperie și fug și cotcodocesc. El are 3 luni jumate, aproape 4. Nu vrea să stea. Stai jos, băi. Da, aici au mai rămas aceștia 3 purcei. Pentru că 3 am vândut și aceștia sunt de vânzare. Aici găinile, la cocoșul acela gri, stați să văd dacă îl găsesc să vi-l arăt. Parcă i-a înghețat puțin din creastă. Uitați aici și puiul. Stați să văd dacă îl găsesc acum. Uitați unde stă asta la soare. Da. Am o noutate. Găinile pitice nu le mai am. Le-am dat, le-am vândut pe amândouă. Uitați aici, acolo sub mormanul acela, paia a căzut de acolo de sus. Nu-l găsesc, văd pe cocoș. Și găina aceasta, care este cea mai bătrână găina mea, era atât de grasă încât nu se putea urca seara sus și acum am prins-o într-o zi și este așa de slabă, habar n-am de ce. Vacile dorm, nu toate. Vițelele, aceasta în 2 mai o să facă 1 an. Aceasta am împlinit deja 1 an. Da. Au acolo sare. Acolo. Și acolo. Da. Să mergem să vi le arăt și pe cele 3. Doar că acum, dacă așa greu să închide ușa asta că s-a umflat lemnul la ea. Acestea nu dorm. Noaptea bag aici rațele pentru că le este mai cald. Uitați cum este închis, cum este sus transpirat. Aici cuiburile de rânduneci. Am vreo 9, cred că, cuiburi. Ce zice, s-au mai îngrășat puțin. Pentru că mie îmi parcă tot așa sunt. Aceasta s-a îngrășat. Văd eu că s-a îngrășat, dar aceasta nu pare să se fie îngrășat așa, deși mănâncă și de toate ce le dăm. Uitați aici, lucernă. Stai. Aceasta doarme. Sunt cu minți așa, nu să-l bat ce să lovească cu piciorul sau ceva. Și ele au sare acolo și acolo. Da. Să închid foarte greu ușile pentru că acum a plouat și a izbit așa pe ele și s-a umflat. Uitați, de găina aceasta am avut o neagră și acum uitați câte am. Uitați câte am negre dintr-o găină singură. Aceasta este preferata mea neagră. Găinușa aceea albă care a sărit acum, aceasta anul trecut a clocit pe ouă de gâscă. I-am pus vreo 8 ouă și mi-a scos 6 pui, parcă.
Da. Dacă aș găsi cocoșul acela să vi-l arăt cum este la creastă. Aici bibilicile. Uitați, o găină. Aceasta am primit-o de la de la bunica mea. Are deja 2 ani. Da, aici gâștele. Uitați, le-am cules o plasă de iarbă. Uitați cum a înghețat. A fost o plasă din aceea mare, plină, și nu le-am dat-o pe toată odată și am agățat-o într-o plasă și a înghețat așa și le-am aruncat așa și tot ciugurile din ea. La noi se spune către planta aceasta, iarba turturelii. Gâștele care le este frig la picioare, probabil pentru că sunt foarte roșii la picioare. Da. Uitați-le cum vin. Pui. Pun pe pauză, le dau de mâncare și revin. Am revenit. Uitați cocoșul. I-a înghețat un pic din creastă. Dar ieri era mai mult negru așa la creastă și acum și-a revenit. Uitați, aici am porumb. Le-am mai dat acum dimineața. Încă le-am dat și grâu și orz. Uitați, aici am un porumbel. Pentru că un vecin de-a meu are foarte mulți porumbei și el nu știu de ce îi ține, pentru că el nu le dă de mâncare și eu dacă nu stau lângă găini când mănâncă, vin foarte mult și găinile când îi văd se sperie de ei și ei mănâncă toată mâncarea și găinile nu mănâncă nimic. Pentru că el nu le dă de mâncare, îi ține doar așa, habar n-am de ce îi ține. 49 de găini mai am și 2 cocoși. 3 bibilici, 3 rațe, 2 gâște. Uitați ce frumoasă este găina aceasta. A răsturnat o găleată. Uitați găina aceea cu gâtul golaș. Toate sunt frumoase. Uitați cum este găina aceasta cu creasta bătută. Puică de anul acesta, aceea. Am 4, știu. Toate au început ouatul. Aceasta mi-a scos 6 pui de gâscă. Nu am găini foarte bătrâne așa. Și cu minți am. Uitați-le. Nu sunt sperioase așa, pentru că eu tot timpul le mângâi. Și uitați, puicuța aceasta neagră de anul acesta este foarte dragă. Dar de fapt toate îmi plac. Uitați, rățoiul a vrut să-l bată pe gâscan. Se mai iau la harța din când în când. Ba chiar săptămâna trecută, dacă nu-i despărțeam, cred că se omoreau. Să le mai dau. Uitați-l cum face rățoiul către gâscă, către gâscoi. Stai cu minte, stai, am spus. El n-are voie să mănânce, doar tu, răule care ești. Nu știu de ce tot răstoarnă găleata asta. Le-am dat foarte multă mâncare astăzi, pentru că eu în timpul săptămânii nu pot să am grijă așa de ele, le dă bunica mea sau tatăl meu sau cineva și sâmbătă fac curățenie la iepuri. Eu, și, de exemplu, când vin de la școală, ajung pe la 2:30 acasă, până la 4, stau un pic să zic până la 3, până la 4 îmi termin temele și de învățat ce am. După aceea vin aici, primul lucru dau la iepuri. După aceea, după ce termină de mâncat, le mai dau o dată. După ce termină de mâncat, le dau foarte multă lucernă ca să le ajungă până a doua zi când vin eu de la școală. Uitați porumbelul. Mie îmi plac porumbei, dar rasa mea preferată este
voltați indieni. Rățoiul este foarte rău și nu-l lasă pe gâscan să mănânce. Deși gâscanul ar putea să-i dea ceaiul, să-l bată, cum s-ar zice. Uitați ce se teme gâscanul. Da. Porumbelul, ea n-am nimic că mănâncă, pentru că na, sărmanii nu sunt de vină că omul acela nu le dă de mâncare, doar nici așa eu să dau. Am dat odată o găleată de 10 litri de porumb acolo unde nu era zăpadă, era uscat și până am lăsat găinile s-au scoborât după casă porumbii, s-au dat jos și până am lăsat găinile tot au mâncat, nici o grăunță n-au mai lăsat. Uitați aici ametisul ăsta de Brahma. Este frumoasă. A început oatul, face un ou alb așa la coajă. Stați că am prins-o. Uitați-o, stați să vă arăt. Uitați, este cam murdară pe încălțătură. Frumușică, zic eu. Nu o să o tai în niciun caz. O să mi-o țin. Uitați-o ce cumințică este. Uitați cocoșii mei. Mi-a scris odată un abonat că nu am cocoș matări. Uitați-l acesta cu gâtul gol. Și acesta. 2. Și nu se bat niciodată. Dar acesta este preferatul meu. Pentru că, na, este cu gâtul gol și îmi place foarte mult. Uitați, porumbelul nu este frică. Pentru că știi că nu-i fac nimic, te vine să mănânce doar. Uitați rațele. Nu știu când o să înceapă oatul. Nici gâștele n-au început oatul. Da. Uitați și aceasta este de anul acesta, albă cu gâtul golaș. Uitați, cu creasta bătută, au început oatul, toate 4 sunt foarte cuminți. De cum este aceasta albă, am 3. Uitați-o și pe aceasta, este frumoasă. Și să merg să vă arăt ceva ce am găsit. O să vă arăt doar locul, că nu mai este acolo ce am găsit. Stați dacă pot să vă arăt găina aceea. Stați să o văd unde e. Nu știu dacă nu o să fie acolo pentru că nu o văd aici. O găină albă, tot un fel de metis de Brahma, doar că nu are așa mare încălțătură. Să vă arăt unde am găsit-o. Cum pârâie zăpada la mine sub picioare. Da. Câteodată eu iau de aici din baloz lucernă la iepuri, desfac unul sau câteodată iau de aici. Și de multe ori vedeam că pisica mea dormea aici. Dar era mai sus un pic așa pe ele, doar că le-a făcut găină în jos. Și găina aceea o vedeam în fiecare zi aici în grădină. Și auzeam că cotcodăcește și nu găseam ou. Și când am venit alaltăieri să iau la iepuri să le dau de mâncare, am văzut aici așa coadă albă. Și am venit încet și când am prins-o, ce credeți? Am găsit 15 ouă. Ea nu clocea, ea oua. Când am găsit-o eu, am luat-o, am luat și ouăle, pentru că ea sărea aici pe cotețul porcilor, pe acoperiș, pe gard și aici în grădină. Uitați și pisica care dormea acolo. Și i-am tăiat penele din aripi și n-am mai putut să sară. Uitați și aici făcea o găină ou. Dar acum, nu de mult timp, le-am tăiat la toate penele din aripi. Doar la câteva le-am lăsat, care știu eu că cad cloști de vreme, și la acelea nu le-am tăiat penele din aripi ca să, dacă o să clocească, să poată să astupe ouăle. Da, prieteni, și cam atât ar fi și cu acest vlog. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Acesta am fost eu. La revedere!